Acum ziceți și voi, mă, oare ce adventul pulii ăsta? Că eu nu-mi dau seama. Aici avem gheață, e înghețat. Să vedem dacă urcă Dubița. Că abia urcă pe jos, tot alunec. Fai. Momentul adevărului. Hai că urcat. Hai că suntem aproape sus. Bă, dar nu ne-am așteptat la așa ceva, chiar nu ne-am așteptat. Când o cauți, găsești. Ieri am coborât pe o parte și acum am zis hai să mergem pe altă parte, cu 3 km mai lung, dar nu ne-am așteptat că abia o să încăpem cu Dubița, că e atât de îngust. Terenul devine interesant. Ideea e că noi mâine dimineață neapărat trebuie să ieșim de aici, că mâine seară vin ploile și aici trebuie să fac niște noroi, nu mai ies niciodată de aici. O mică singură nelămurire mai am numai, dacă mă puteți ajuta. Oare locuitorii acestui oraș din Pula se numesc Pulălăi? Sau cum? Am ajuns la 3 km de plajă unde vrem să stăm și ne apare semnul ăsta, nu știm exact ce înseamnă, așa că ne mergem. Bună dimineața, dragilor! Salutare! Aici Dubițarii motocicliști, de la Lucifer Videographer, Iasmina și Robert. Și vă salutăm din ziua 12 de la Marea Adriatică Din Croația. Da! Astăzi, 15 decembrie, suntem undeva în Ravni, pe sub Rabac, înspre zona aia genitală a Croației, ca să nu vorbim urât. Avem foarte puțin până acolo. Astăzi ne-am trezit cu o vreme impecabil de frumoasă. Chiar înainte de răsărit a dat jos Iasmina acele izolații din geam. A răsărit soarele și ce am început să vedem în apă? Oare ce? Delfini! Tot câte doi perechi. Am scos repede aparatul, am încercat să-i prind, dar parcă ne simțeau că îi filmăm și iară dispăreau. Și pe aia m-am prins, bă, hai să scot repede drona. Am scos drona, am zburat-o, cred că nu știu câte minute în șir, m-am tot învârtit, am încercat să-i caut și am prins ceva vag, așa, o să vă las acum 2-3 secvențe dacă le găsesc pe filmare, unde li se vede puțin cocoașa, aripa. Da, oricum superb, Dubița am întors-o să fie cu fața la soare, să mi se mai usuce un pic parbrizul. Nu a fost așa frig pe cum ne-am așteptat, am fost minim undeva la 5 grade, ne așteptam la mai frig. A fost bine. E bine, bine de tot. Și astăzi o să mergem tot așa la o plajă, la vreo 64 de kilometri sau 65 de kilometri de aici. Nu ajungem astăzi în... Da, în penis. Exact. Bine, așa vorbim urât. Nu, dacă așa se numește Da, în Croația localitatea. În Pula, ajungem mâine să o vizităm. Da, deci dacă aveți copii pe în jurul vostru să învățați că în Croația există localitatea asta, așa că n-avem ce să facem. Vrem să mergem să mai vizităm. E atât de frumos. Mă gândesc. Le place la fete mai mult ca ciocolata. Da, hai. Nu, mă refer la vreme și la peisaj. Ok. Ha, ha, ha. Ia uitați-vă și voi pe ce drum încercăm să ieșim noi înapoi pe principală. Ieri am coborât pe o parte și acum am zis hai să mergem pe altă parte, cu 3 km mai lung, dar nu ne-am așteptat că abia o să încăpem cu Dubița, că e atât de îngust. Partea bună e că deocamdată e asfalt. Și luni dimineața sperăm să nu se aglomereze, să vină vreo camionetă, ceva, că am pus-o. Fac! Aici avem gheață, e înghețat. Să vedem dacă urcă Dubița. Abia urcă pe jos, tot alunec. Fai! Momentul adevărului.
Hai că urcat. Ne-a trebuit aventură. Aventură am primit. Dacă n-am venit pe drumul ăla principal de ieri, am vrut noi pe drumuri mai micuțe. Asta primim. Avem acum câteva curbe și acum văd aici pe termometru că avem 2 grade. Hai că suntem aproape sus. Bă, dar nu ne-am așteptat la așa ceva, chiar nu ne-am așteptat. Când o cauți, găsești. Marea e acoperită într-o ceață. De-aia n-a fost frig jos la noi. Ne-a ținut cumva marea de cald. Aici sus, vă zic, foarte frig. Tot înghețat pe drum. Suntem chiar jos la mare, în Târghet, acum se numește. Și uitați ce frumoasă e faleza. Cu toate bărcuțele astea parcate aici, în port. Bă, foarte drăguț. Am avut coborâre de 15% până aici. O să vedem ce ne mai așteaptă. Mai avem 5 km până ieșim în drumul principal. Uitați ce avem aici în fața noastră. Cară paleți de lemn pe cherestea. Scândură, uite-te. Am oprit în Medulin, la Lidl, facem câteva cumpărături, că n-am mai luat așa chestii mai mari de mult. Am vrut să vă arăt că dacă tot am făcut chiar înainte să plec de acasă, un fel de raft din ăsta pe 2 balamale, tocmai pe principiul ăsta că dacă am lucruri care sunt băgate mai în spate, cum ar fi plasa asta și nu am acces, să pot să o scot un pic afară așa. Și ia că funcționează. Ne apropiem de ieșirea din sat, din localitate. Imediat suntem în natură. Dar ne mai dă de aici aproape 2 km de mers. Și din câte văd se termină asfaltul. Începe drumul din asta așa mai pietruit. Arată o plajă din aia sălbatică, nu cred că o fi absolut nimeni acolo. Terenul devine interesant. Eu am văzut ceva filmare din dronă, dar nu părea drumul așa nasol. Da, odată cândva acolo în stânga era drumul. Ideea e că noi mâine dimineață neapărat trebuie să ieșim de aici, că mâine seară vin ploile și aici de se fac niște noroi, nu mai ies niciodată de aici.
Destul de greu, dar am ajuns. Imediat o să ridic drona că vreau să văd peisajul. Stăm cât de cât ok și cu dubița, poate îi mai caut o piatră ceva. Un pic să o mai îndrept, că acum mi se pare că stă un pic prea înclinată. Dar nu-i grav, nici așa. Și super, uite ce fain e aici jos. Azi o fi zi de relaxare, facem de mâncare, are o tocăniță ceva. Mai editez. Mâine dimineață plecăm de aici. Mergem spre Pula din Croația. Urmează să facem câteva lucrări, să le numim așa, de mentenanță. Mai mutăm din apa de duș, aia de rezervă, în bidonul propriu zis, că la noapte îl băgăm cu noi în mașină la încălzit. Că mai mâine arată o zi fără ploi și să mai facem un duș. Și să mai scoatem din spate de pe aici chestii. Vreau să-mi scot și lichidul de parbriz, mi-i băgat undeva aici. Încerc să fac aici un paravan de vânt și în prima fază să pun apă la fiert și după aia, vedem, Iasmina între timp curăță zarzavaturile. Am găsit în Lidl ceva pachet din ăla cu de toate, cu ceapă, cu morcov, cu țelină, cu pătrunjel. Arată fain. Uitați aici o versiune, o variantă interesantă de a folosi panourile solare, în cazul meu cel de la Allpowers de 100 de W, modelul SP027. Partea faină e că vin cu aceste urechi de prinderi, atât pe o parte, cât și pe cealaltă. Deci, indiferent cum vreți să le prindeți, uite. Eu zic că e destul de interesantă treaba, că de multe ori nu ai unde să pui lângă mașină panou sau eu știu ce situații. Momentan, fiind cu această pătură de noriară, îmi bagă jumătate, bagă 54 de W. Până eu am pus panou și apa la fiert, uite că Iasmin aproape că a terminat aici de pregătit toate legumele pentru ciorbică. Ciorbica e gata imediat și am zis că facem cele 3 pituțe care ne-au rămas deja de câteva zile. Am băgat airfryerul la încins la 200 de grade, consumă 1350 de W. Imediat e gata, uite ce fain e. Hai să vedem. Gata, că după aia să prea fac. Superbe. Așa, da.
Sunt o grămadă de bărcuțe pe mare. Probabil e sezonul la ceva, dar nu știm la ce. Eu am numărat acum așa ochiometric rapid și am găsit vreo 13 bărcuțe ieșite acum pe apă, numai aici în câmpul meu vizual. Bună dimineața, dragilor! O nouă zi! Care? Care? Hai, Doamne! Ziua... 13? Da. 16 decembrie. Am rămas un pic așa în urmă. Ieri n-am mai filmat nimica, ne-am retras în Dubiță. Culmea, ieri cum a dispărut soarele, s-a făcut frig, a fost vreo 8 grade și peste noapte încet s-a încălzit și acum dimineața, când trebuia să fie cel mai frig, a fost 12 grade. Da. Ceea ce e foarte fain. Ne-am trezit cu noaptea în cap ca să prindem un fel de răsărit, dar din păcate a fost forțat că era soarele între nori. Și acum ne-am uitat la prognoză. Diseară spre mâine dimineață arată că vin ploile zdravene, dar există o mică șansă și acum. Și noi trebuie să ieșim de pe nebunia asta de drum, plus că vreau să mă duc pe alt drum, un pic mai lung pe aici prin câmp, pe coasta Mării Adriatice, pentru că nu mai vreau să ies pe unde am intrat, erau prea multe pietre. Hai să vedem ce-o fi, sperăm nu foarte mult noroi și ne îndreptăm spre direcția la... Așa. Trebuie să zicem că așa e... Mergem să vizităm Pula, pe scurt. Pe scurt, nu. Ok. Că așa i-a spus ieri, o prietenă au zis că unde ești? Zice, pe lângă Pula. Și când te duci? Pe mâine. Și au zis că te învârți așa în jurul ei și abia mâine te duci să o vezi. Na, Exact. așa e, așa cu lugu-lugu. Da. Așa că mergem în direcția localității Hai, respective și... Sigur va fi o zi faină. Da, sperăm să scăpăm de ploi. Soare nu o să fie. Duș nu mai facem, evident, acum dimineața. Am încălzit apa, dar nu mai Poate facem. o să încercăm să mergem la marină. Acolo sunt ceva dușuri și am înțeles că ar fi gratuite și poți. Am văzut pe Par4Night o grămadă de recenzii. Tu mergi la marină, eu mă duc la marina. Facem duș fiecare. Hai, pe drum. În primă fază pare chiar ok drumul ăsta aici pe coastă. Cred că din ce îmi dau seama, nu știu dacă nu pe aici circulă localnicii mai mult. Că vă zic că aia unde am intrat ieri nu mi-au plăcut, foarte multe pietre din alea ascuțite și mi-a fost frică, nu cumva zic să fac ceva sau na. Uite, cam așa arată aici. E un pic mai lung față de cel pe care am intrat. Și avem de mers așa un pic de-a lungul apei. Mai câte o băltuță, dar nimica grav. Uite, din astea așa. Ce bine că încăpem la 2,3. E poarta aia ca și ieri, care era cumva dezafectată. Uite, aici se coboară jos la apă și se mai merge pe lângă. Dar noi nu mai mergem acum încolo în dreapta și continuăm pe drumul ăsta în față aici. Nu a durat mult și suntem afară la civilizație. Avem un sens giratoriu asfaltat. E... Bun, mă bucur că am ales ruta asta la altă față de aia la altă. Uitați unde am parcat. În buricul târgului. Dubiți? Coloseum de la Lula. Ideea e că e ceva parcare super centrală. Ne-am mai învârtit un pic pe aici prin oraș, că am căutat o parcare gratuită, dar vă dați seama că nicio șansă, era tixit acolo. Și aici a fost liber doar un singur loc. Uite, domnul ăla vine cu tichetul în mână, înseamnă că trebuie să mergem. Mergem să vedem cu tichetul cum stă treaba și după aia ne plimbăm un pic pe aici. Băi, ce tare, și o roată aici. Hai, ce frumos! Ia. Suntem aici la bilete și se pare că procedura e în felul următor. Intri în parcare, te scanează după număr și în funcție de cât stai, vii la final, îți bagi numărul, el știe numărul tău că ți l-a scanat, vezi cât ai stat, gen o oră, două, cât stai, plătești și ai 15 minute și timp să ieși. Parcarea e deschisă de la 7 până la ora 5 și văd că scrie acolo ceva 50 de cenți pe oră. Ai lux și ai văzut că e Coloseum în curte aici.
Da. Bine, în Coloseum nu o să intrăm pentru că e vreo 50 de lei de persoană să intru și noi am mai fost aici. Noi am mai fost cu motocicleta, nu mai știu în ce an, 2022 parcă, ceva de genul, sau 2021. Cred că în 2018, de foarte mult timp, cred că nu făceam vlog, făceam doar poze atunci. Nu mai știu, ideea e că a fost ceva concert și era plin de schele și oamenii adunau. Și au zis nu se plătește intrare pentru că e cumva în lucru și ar fi de porc așa să-ți ia bani și să fie... Da, zic că mare lucru nu-i de văzut, dar e frumos de afară de aici. Cine e aici? Dubiță! Acum ziceți și voi, mă, oare ce adventul pulii ăsta? Că eu nu-mi dau seama. Noi astăzi nu ne-am propus să vorbim urât, doar citim ce scrie pe aici, pe insigne, pe însemne. Partea faină e că se poate face o tură în jurul lui, pe exterior. Până la urmă, vezi ceva, făcând o tură, uite, în jurul lui. Și înăuntru se pare că e târgul de Crăciun. Acolo putem vedea că s-a făcut un patinoar și ce vedeți aici jos îs climele pentru gheață. Amfiteatrul din Pula, arena din Pula, cum se mai spune, este unul dintre cele mai bine păstrate amfiteatre romane din lume. A fost construit în secolul I, în timpul împăratului Vespasian, același care a construit și Coloseumul din Roma. Arena putea găzdui aproximativ 20.000 de spectatori și era folosită pentru lupte de gladiatori. Astăzi este un simbol al orașului Pula și găzduiește concerte, festivaluri, evenimente, iar orașul Pula este situat în vestul Croației, pe peninsula Istria, are o puternică moștenire romană. Orașul combină istoria antică cu peisaje maritime frumoase, plaje și o atmosferă mediteraneană relaxantă. O mică singură nelămurire mai am numai, dacă mă puteți ajuta. Oare locuitorii acestui oraș din Pula se numesc pulălăi? Sau cum? Cineva stă la odihnă. Am venit și până în zona centrală să facem un ocol, o buclă cumva. Plin de lume, e ora 10 dimineața, plin de copii, de tineret. Chiar ne întrebam că sunt pauză sau de unde sunt așa mulți acum. Suntem în zona lor de piață. Acum vedem că este ceva gang. Poate intra și îi... Ia, piață interioară sau ce e aici? Carmangerie în stânga, pești în dreapta, miroase de numa, scări rulante. Fai, ce miroase aici pește! Ai de capul meu, hai afară! Oh! Greșeală că am intrat. Fai! Vai, ce bine e la aer! Și aici deja se simte spiritul de Crăciun. Uitați aici ce blocuri de piatră, chiar pe străduțele din centru. Cine se uită câși cu ochii? Tigruțul? Tigruțul, uite-te la noi. Uite-te la noi, mă. Tigruț. Acum, uite-l, mă, ce față are. Numai animale pe aici. Hai, da. Ia ghiciți. Cine îi? Aci. Uite, Aci Marina Pula. Am revenit înapoi în parcare. Mergem să achităm. Hai să vedem, uite, Arad 96 Alp, 1 euro avem de plătit. Înseamnă că am depășit o oră.
Deja am intrat în a doua oră. Am plecat din centru și de la amfiteatru și mai avem vreo 800 de metri până la următoarea locație pe care am dat-o. Să mergem la marină, să încercăm să facem un duș. Pe Park4Night scrie lumea că se poate veni și face duș gratuit. Hai că sunt foarte curios să vedem dacă e adevărat. Trebuie să înconjurăm. Și aparent ar fi și parcarea lor proprie acolo. Cineva. Lua camera. Am trecut de barieră. Acolo am văzut că scria că 150 de minute gratuit. Ar fi foarte tare. Scriau foarte mulți nemți treaba asta. Uite, aici lucrează oamenii la bărci. Aparent aici îs WC-urile, dar din ce am văzut este și o cabină de duș. Cred că sunt mai multe puncte din astea sanitare. Aici sunt 2 WC-uri și 2 cabine de duș. Hai să vedem. Ce bine a fost! Uai, cald, frumos. Am rezolvat-o, mergem la Dubiță, îi dau o cheie. Trebuie să ne uscăm un pic pe cap. Dăm maxim căldura în față. Și până ajungem la locul de campare, la vreo 30 de kilometri, cred de aici. Iar o plajă, ceva. Hai că vă ținem la curent. Oricum foarte fain. Aici la marină. Pe când alții sau altele intră, uite, noi acum ieșim din și părăsim locația, mergem mai departe. Am ajuns la 3 km de plajă unde vrem să stăm și ne apare semnul ăsta, nu știm exact ce înseamnă, așa că ne mergem. Destul de interesant drumul, faină intrarea. După aia 3 km am ajuns jos pe plajă la Cisterna Beach, cea mai apropiată localitate de noi, unde o să și mergem curând, nu știu, probabil mâine, e Rovinj. Bate un pic vântul, nu-i foarte frig, 12 grade, soarele se chinuie acolo, săracul, după nori. Nu prea îi nimic aici de văzut mare lucru, e o plajă din asta stâncoasă, cu multă piatră, marea e liniștită, e doar un drum aici. Văzut că peste tot sunt semnele alea că să nu se campeze, probabil se referă la full sezon, că atunci sigur e plin aici de lume, am văzut pe Google Maps că sunt plin de mașini, dar acum nu e nimeni, e doar o mașină mică parcată acolo și în rest uite ce faină e locația. Un pic slab cu internetul aici, câteodată 4G, mai mult H+, dar cred că cât am eu nevoie să postez niște poze și așa e suficient. Am ieșit la plimbare aici în zonă și am găsit un bazin din ăsta de apă, uite, cu pereți din ăștia, zici că e cetate. Poate de-aia zice cisterna, că aici e cisterna asta de apă. Are logică. Uite că aici avem o mică descriere. O să facem niște paste cu pesto și cu carne tocată. Facem carnea, dar încă nu e gata. La stadiul ăsta mulți ar zice că e gata, dar nu. Trebuie să o rumenim bine, să aibă acea tentă aurie, maronie cumva. Au vreo 13-14 minute și uite, cam așa. Când le vedeți așa fain rumenite, cam asta e varianta la care vrem să ajungem. Punem pastele. Tada! Urmează momentul adevărului. Hai să vedem ce am știut face. Foarte bune au și pastele.
plăcut, echilibrat. Suntem mulțumiți de rezultat. Aproape ora 4. Suntem mâncați, am stat la lenevit un pic și am studiat prognoza meteo. Tot ne uităm și vine ploaia de la 11-12 încolo. Plouă toată noaptea și mâine până spre după masă. Și am preferat să ieșim de aici, de pe zona asta de drum neasfaltat și așa mai departe. Și mergem la vreo 12 km. Și- În apropiere de Rovinj. Da, oricum în direcția aia mergem și preferăm să plecăm de acum și să stăm undeva mai ok, că mâine probabil mare lucru nu o să facem. Dacă cumva și revine vremea mai spre după masă, poate chiar mergem în centru, la Rovinj acolo, da, vedem. Hai, mai avem o oră de lumină. Eu m-am luat și pijamalele deja. Da, că ai zis că dormim aici, dar nu-mi place ideea să stau dacă vin ploi toată noaptea și așa. Și vrem să ieșim pe partea cealaltă față de unde am intrat. Că vă spuneam că sunt două intrări, una era cu un minut mai lent și noi am venit cum ar veni pe drumul cel mai scurt. Dar acum hai să ieșim pe unde n-am mai fost. Uite ce făgașe pe aici. Aia zic că dacă vine ploaia, mai aia îmi trebuie mâine să trebuiască să plecăm. Uite-te aici ce e pe drum. Destul de nebunie. Oricum noroi nu se face, că e piatră. Dar poate spală pe aici iar drumul sau eu știu ce se poate întâmpla. Destul de rău. Am plecat, am riscat, am ajuns la locația unde am vrut să stăm și părea ceva cartier, că era cu bariere și scria accesul doar cu cardul. Și acum am venit spre centrul Rovinjului și uitați unde am ajuns. Într-o parcare pe marginea drumului. Ideea e că aș vrea să parchez chiar aici lângă pom. Vedem dacă stăm cât de cât ok. Da, ceva nu e ok. Că pare că poți parca numai de la ora 6 până la ora 23. Aia nu-i bine. Și aia era fain aici. Dacă nu mi-a fost bine pe plajă acolo. Chiar aici lângă parcarea de care vă ziceam mai înainte, la vreo 100 de metri. E o parcare din asta lângă un stadion. Ceva club aici. Dar nu știu ce să zic, aici nu apare nimic. Nici că ar fi cu plată, nici nimic. Mai aici pare mișcare. E cu nocturnă, e cu chestii trestii, vine lumea la alergat, văd că se plimbă mult pe aici. Nu știm cum să facem, ce să facem. Uitați unde am ajuns, la periferia lui Rovinj, ceva Wohnmobil-Stellplatz. E o parcare pentru autobuse și teoretic și pentru vanuri. Și am fi în zona 5, adică cea mai slab plătită. Și dacă vedem bine aici, în extra sezon cum suntem noi acum, adică din 1 a 11 până în 31 a 3, pe o zi s-ar plăti 5 euro. Hai să vedem. Am venit chiar aici în capăt, că mai avem o dubiță. De fapt, ce s-a întâmplat? Până eu m-am chinuit acolo să citești, să văd cum e de plată,
a venit un băiat tinerel și zic, hai te rog, plătește tu, că zic noi până descifrăm. Păi zice, uite aici ai un cod QR, intri, că așa e mai simplu și atunci selectezi cât vrei. Și eu zic că ei sunt aici de sâmbătă și astăzi îi marți. Și au zis că plătești 5 euro pe zi și nu-ți are nimeni treabă. Și am venit în partea asta altă, că că dincolo sunt în mod normal busurile. Uite ce fain. Ești cu ceva mai mare, cu Citroen Jumper sau ce e ăla. Na, și noi ne-am pus chiar aici în capăt și uite, suntem lângă Ferroterm. Și acum ne îmbrăcăm și mergem pe jos până la Kaufland să ne plimbăm un pic. Că e fain afară. Așteptăm ploaia la noapte. Na, așa că cel mai bine ar fi să încheiem ziua. Iasmina e puțin ocupată, dar eu doresc să închei ziua și în numele ei. Ne vedem mâine, dragi. Nu știu să-mi iau pantalonii pe mine să merg la Kaufland. Mulțumim frumos că ne-ați urmărit. A fost un episod lung, combinat din 2 zile, dar a fost fain, a fost plin de nebunie. Uite, ne-am mutat. Bă, uite acolo văd mașini de spălat. Foarte tare. Bun. Ne vedem mâine când, teoretic, mergem să vizităm localitatea Rovinj, dacă nu plouă foarte tare. Dacă nu, mergem mai departe sau poate mai stăm chiar o zi aici, uite, pentru 5 euro. Vedem. Rămâneți cu noi, urmăriți-ne, să vă abonați, să ne dați like, să ne lăsați comentarii, faceți ce vreți, simțiți-vă ca acasă la noi pe canal. Ciao!